sfințește cu fiecare clip a vieții lui. Porția lui de mâncare devine porția tuturor colegilor din celulă de mâncare. Pătura lui este pătura altora. Viața lui devine viața semenilor săi. Când cineva era bolnav, când cineva era trist, depresiv, bătut, umilit, bagiocorit, cu orice risc, cu orice patimă pe care o avea de suferit, Părintele Calciu Dumitreasa venea să-L manifeste pe Hristos și să aducă lumina acolo. Și povestește Virgilie Runca în Fenomenul Pitești, la un moment dat, despre faptul că în noaptea de înviere, chiar dacă era tabu și nimeni nu se raporta în anii 50 la Iisus Hristos decât dacă vrea să fie dat afară. Cu atât mai puțin gardienii și cu atât mai puțin deținuții, care și ei erau chinuiți în fiecare zi, doar nu știau, nu aveau noțiunea timpului. Dar în noaptea de înviere, în prima noapte de înviere, după renașterea lui Părintelui Calciu Dumitreasa, a fost o atmosferă acolo, generată de luminile alea interioare ale oamenilor de acolo, la care au participat și torționarii, pentru prima dată, ca niște oameni. Au înțeles că e o seară magică și au stat acolo și n-au mai fost nici scrâșnete de dinți, nici carne smulsă de pe oase, nici unghii zdrobite sub bocanc, într-o seară. O singură seară s-a putut face un miracol. Un om a făcut un miracol, dar în omul ăla locuia Hristos. În pușcărie au fost multe miracole extraordinare care s-au făcut. Din cauza asta a rămas și Părintele Calciu Dumitreasa ca o mare figură și ca un mare exemplu pe care Dumnezeu l-a dat până la urmă țării noastre la momentul respectiv și mai ales celor care sufereau în pușcăriile, în temnițele comuniste. Să nu uităm că acolo s-au întâmplat minuni în timpul Sfintei slujbe de liturghie, când apa se transforma în vin, când nu aveau vin să poată să facă liturghie, să împărtășească, și apa se transforma în vin. Și acolo, prin suferință, s-a ajuns la multă mucinicie în toată țara, nu numai la Pitești, dar la Pitești sunt multe, au fost exemple zguduitoare și răsunătoare în toată țara, ce s-a întâmplat acolo. Dar să revenim la, că suntem în această săptămână minunată și în această mare vineri în care Mântuitorul nostru s-a răstignit, vreau să duc mai departe ce începusem să spun la începutul emisiunii cu acea discuție pe care am avut-o cu acest preot extraordinar. Și îmi spune mai departe de ce ne sunt iertate păcatele. O întrebare la care, când m-a întrebat și m-am gândit, am rămas blocat. Cu adevărat, nu mă gândisem niciodată la așa ceva. De ce ne sunt iertate păcatele? Adică niciodată nu mi-am pus întrebarea de ce, dacă eu ți-aș trage ție o palmă acum, da? De ce Dumnezeu ar trebui să mă ierte? Deci logic, tot timpul m-am întrebat în momentul ăla, într-adevăr, de ce? Și numai că te iartă, moral, să-i spunem, numai că te iartă moral, dar și șterge păcatul prin mărturisire și prin așa mai departe. Și ți-l șterge, nu? Din câmpul tău, din noastre, câmpul tău. Precum și noi iertăm greșelile noastre, că e o condiționare. În afară de asta, în afară de rugăciune, vorbești și de taina spovedaniei, de ce se întâmplă energetic. Mărturisire. Mărturisire, da. Mărturisești păcatele ca ele corect, să fie iertate. Corect, asta spun. Și de asta zic, cu atât mai mult pentru ce e nevoie ca Dumnezeu să șteargă păcatul, pentru că de fapt ce se întâmplă ți-i șterge din câmpul energetic. Mulți au fost, mulți oameni cu vedere și cu darul vederii au povestit. Hai să spunem că ți-i șterge din karmă, pentru că toți cei care ne privesc s-au familiarizat un pic cu conceptul acesta karmă-darmă. De karmă e din trecut, mai degrabă de ai spune din darmă, dar vorbind de creștinism, ți-l șterge din câmpul energetic. Acum aduce multe concepte și pe care le putem băga, amesteca și nu s-ar înțelege multe din ele. Ce se întâmplă acolo e extraordinar, pentru că mulți spuneau că momentul în care se întâmpla această sfântă slujbă sau Sfântul Maslu, spre exemplu, sunt dezlegări la care pur și simplu pleacă în orice nu știi de pe oameni, se ridică și se duc mai departe. Această dezlegare, cum spune și Maria Magdalena foarte frumos, dezleagă-mă pe mine de păcate așa cum eu mi-am dezlegat părul. Comparația este foarte frumos făcută.
ușurința dezlegării părului, ci ușurința pe care Dumnezeu poate da dezlegării păcatului ție. Iartă-mă că te întrerup pentru o secundă, dar vreau să vin cu un alt exemplu din ortodoxie, pe care îl regăsim din păcate, mă rog, inevitabilă noastră întâlnire cu trecerea dincolo de porți, observăm la slujba de înmormântare, căci probabil că am fost măcar o dată, avem acest exemplu în minte, când preotul, făcând slujba de dezlegare a păcatelor săvârșite cu gândul, cu vorba și cu fapta, dezleagă foarte ușor o legătură aproape fluidică a mâinilor și a picioarelui celui care nu mai este printre noi și care va fi sau este deja mai mult decât jumătate îi aparține regatului celălalt. Simbolistic aceasta dezlegării mâinilor și picioarelor este minunată, da. Întărește și mai mult ceea ce spunea Maria Magdalena prin pilda cu dezlegarea părului. Da, este extraordinară și mergeam mai departe și mă gândeam la chestiunea asta. Zic, da, Dumnezeu, ok, zic că ți iartă Dumnezeu, că ți-l iartă, că e El, mă rog, între ghilimele de rigoare pe care le spune, că e El bun. Bineînțeles, nu vorbim aici, moralitatea o atribuim oamenilor, nu atribui lui Dumnezeu. Dar să spunem, ți le iartă pentru că, da, de ce ți le și șterge? Nu numai că ți le iartă. Deci le-a șters total din istoria ta. Ceea ce e un lucru extraordinar. Și cum s-a întâmplat lucrul ăsta? Și îmi spune părintele că Hristos a urmat, firesc, așa cum și noi știm, legea pământească, legea întrupării, încarnării, nu? Și pentru că a urmat legea încarnării, n-a urmat-o numai aici, ci a urmat-o și dincolo, după moarte, să-i spunem, după plecare, cu moartea pe moarte călcând, spunem noi la biserică, lucruri extraordinare pe care noi nu știu cât le și înțelegem pe parcursul viețuirii noastre. Da. Celor din morminte viață dăruindu-le. A devenit așa un fel de uniar, spune ca o mantră așa sau ca un fel de text pe care îl tot spunem, dar care de fapt el reverberează undeva în noi, fără ca noi să fim doar cariți, foarte conștienți, din păcate, da. Și prin moarte a plecat mai departe supunându-se acestui ciclu prin care sufletul pleacă din trup, mai întâi trece prin anumite stadii ca după aia să se ducă mai departe. Deci nu e vorba numai despre o asumare a unei legi materiale, fizice, pământești și atât, ci și aici este de fapt lucrarea extraordinară. Lucrarea extraordinară este din nevăzut, nu din văzutul ăsta, din materie prin care a venit cu pilde și a venit și ne-a motivat pe toți din materie, dinăuntru, să izvorâm și să înflorim. Din piatră. Dar el s-a dus și mai departe de piatră, pe lumea cealaltă, să continue să ne izbăvească și de acolo. Și a ajuns în iad. Pentru că orice suflet, când pleacă de pe pământ, mai întâi și întâi ajunge în iad. În iadul ăla pe care noi ni-l imaginăm așa pe pământ într-un anumit fel, bineînțeles, el nu este un conștiinței. El nu e un loc geografic. Dar cu siguranță Hristos știe mai bine cum e. Și a ajuns acolo. Asta este extraordinar, că Dumnezeu, ajungând Dumnezeu în iad, diavolul știa că e ceva înalt, că e cineva înalt, dar n-a știut că e fiul lui Dumnezeu. Și atunci a dat să pună mâna pe el. Între Dumnezeu, să spunem, între lumea de lumină și lumea întunecată, există un, hai să-i spunem, un legământ. De la sine, un legământ de la sine, Iov, în pilda lui Iov. Ai voie să te atingi de tot ceea ce are Iov, dar nu de sufletul lui. Corect. Și acest pact despre care chiar tu ai spus acum, diavolul l-a încărcat din cauza ciclicității, a morții omului, să-i spunem, din cauza unei neînțelegeri. Unei neînțelegeri divine, nici nu știu cum să-i spun, pentru că povestea e cu mult tâlc în miez. Și dacă privim totul ca pe un joc, e un joc. Da, da. Dar e un joc serios. Da. Și în momentul respectiv, diavolul punând mâna cumva pe
pe Hristos, vrând să-L rețină pentru a vedea dacă cumva poate merge către iad, Hristos așa cum se...